Mă numesc Zac Todor, sunt de aici din localitatea din Lemniu, m-am născut la 1 iulie 1931, am trăit într-o familie din necredincioși, am fost 4 frați, 3 băieți și o soră, am trăit o viață destul de grea la tinerețe, în fragede, maica mea a fost bolnavă, de tânără a fost bolnavă și am cheltuit foarte mult, tata abia putea face ceea ce să plătească doctorii. Noi am încercat și eram siliți să lucrăm de copii mici. Deci la 11 ani am început să lucrez eu, fratele meu mai repede, ala mai mare, să ne putem câștiga pâinea. Ce lucrați? Lucrați la câmp? Am lucrat în timpul ungurilor, după cedarea Ardealului, am lucrat la calea ferată.